se întâmplă chiar sub ochii noștri din ce în ce mai des. Singur vinovat, ONG-ismul. Și totuși, cum cazi prada acestui flagel? Sunt ONG de 15 ani, din liceu. Am început la Salvați Copiii, când mergeam la voluntariat cu prietenarii. Acolo toată lumea făcea bine și se ia repede. E doar un pas până la adicție. Flagelul e peste tot. Sunt atâtea de rezolvat, deși pe moment e satisfăcător, în combinație cu prea multă ambiție, ONG-ismul are un efect devastator. Când a început totul, aveam timp, aveam alocație, îmi dădeau ai mei bani, că le ziceam că-s pentru păcănele. Dar după aia m-a prins maica mea strângând semnături pentru reducerea mortalității infantile. Acum e prea târziu. Am ajuns ONG-ist cu acte în regulă. Primesc și salariu pentru asta. M-au promovat ca manager. Vezi voi, ONG-ismul e ca un virus. Și eu sunt focarul de infecție. Bună ziua! Vreți să aflați mai multe despre antreprenoriatul social? Facem și noi o cercetare pe subiectul ăsta, ultima din România din anii 2000. Haideți mă, voi chiar nu mai veniți la protest. Pentru mine, deja e prea târziu. Nu mi-a mai rămas decât să devin chilenian.